pic și acum o să vă prezint drujba mea. Este o drujbă chinezească, micul pădurar. L-am luat de la un om din Petrești. Să începem, să vedem cum arată. Aici punem benzina amestecată. Din coace, aici punem uleiul pentru lans. Să vedeți? Asta este frâna. Butonul de pornire, contactul, așa este pornit, așa stins. Ăsta este șocul. Aici asta care prinde lama și lanțul, să nu pice. Acum ne uităm și aici, ce este și pe aceea. Stați un pic. Aici este buzia, carburatorul și cam atât. Asta este ăsta care aici în el se poate lua cu 4 șuruburi și aici este segmente. Bun. Să punem capacul înapoi. Bun. Cum îi vom face o pornire? Prima când este rece motorul, îi dăm cu șoc. A dat primul semn de viață, pentru că motorul a pornit, apăsăm înapoi. Și acum tragem în continuu până punem. A pornit, cum se vede, merge, dă ulei, tot. Deci, drujba funcțională, totul merge foarte bine, ața este bună, tot. Este cam curată, am curățit-o, doar aici un pic e cu noroi, că uitați, tot noroi și de asta. Pa!